Din tărâmuri mult uitate, al poveștii început, își are locul la miază noapte, cu împăratul Lilliput, un om de seamă, calculat, alături de soția a ridicat, un castel mare, glorios, în care au îmbătrânit frumos. Anii au trecut, viața a răzâmbit, dar tare mult ei și-au dorit un copilaș ce a crescut armonios, care astăzi se numește Oscar cel Victorios. Cum spune datina străbună, la botezul anunțat, lumea toată a venit pentru a fi încreștinat. La început de drum în lume e nevoie de speranță, iar pentru a-i dărui o soartă măreață, zânele aduc darurile în viață. Va avea o viață lungă, de rele va fi ferit, Domnul pruncul să-l păzească, îngerii să-l ocrotească și cu toți veți avea o viață bună de trăit. Ei, dar ce situație? Se pare că n-am primit nicio invitație. Draga mea surată, nu te agita, căci cum blestem darurile le voi lua, îi voi ursi numai din nou. Doar mă știți voi toți pe mine, arătare gălăgioasă, n-ai ce căuta în astfel de casă. Te voi duce în altă lume, unde ai să trăiești pe bune. N-am să te las să izbutești. Nici cu 1000 de blesteme n-ai să biruiești. Crezi de ochii castelul și nu-i cale de ieșire. Oameni naivi, magia mea este mult prea puternică pentru a fi oprită. Ce frumos e aici. Fac o poză. Hai să ne prindem. Ce frumos e. Cer să-ți fac o poză și acolo. Da, hai. E un Hai, copil. fac o poză. Un copil? Al cui o fi? Ce caută aici? N-am nicio idee. N-ai văzut pe cineva? Nu. O să-l păstrăm noi. Dragule, te-am găsit după mult timp. Am reușit să rup blestemul împreună cu suratele mele. Dar nu înțeleg, simt că am mai fost aici, dar nu știu unde mă aflu. Este normal, tu aparții acestui loc. Părinții tăi încă te caută. Te așteaptă să te duci acasă. El este Oscar, fiul împăratului Lilliput. S-a întors pentru a-și revendica tronul. Dar cum este posibil? Blestemul a fost rupt. A noastră mamă ne-a promis împărăția și puterea veșnică. Stai fără grijă, drumul său va fi oprit fără de izbândă și noi vom face asta. Însă, ca în orice poveste, fără a lua de veste, îi se arată în cale două ființe iscoditoare. Ai stăpânului slujitori suntem noi, iar drumul cu îngăduința ta ți-l vom arăta. Ce bine că m-ați găsit, nu știam ce cale să urmez. Mă rog, dirijați-mi drumul. Stai fără de grijă, stăpâne, am ales cea mai scurtă cale către castel.
Naiv din fire, crezând în vorbe, a ajuns fără de știre în fața unei mari probe. Bostule, noi avem niște treabă. Drumul este încolo. Stai ce o să ne întoarcem noi după. Uite, frate, asta cu siguranță îl va opri. Da, frate, o idee foarte bună. Neștiind ce va urma, pleacă el pe calea sa, având în minte doar un cel, să ajungă la castel. Ce vă supărată? Care ce să o fost? Acesta este cumva? Da, acesta este, mulțumesc mult. Dar tu cine ești? Oscar cel victorios cumva? Da, acesta sunt. Mă îndreptam cu tovarășii mei spre palat. Tovarăș? Nu mi-aduc aminte ca tare zău să fi pomenit ceva de un tovarăș. Dar oricum să ai grijă la frații Zander. Vor să te ucidă. Mulțumesc de sfat. Uite și acest obiect, poate te va ajuta. Mulțumesc foarte mult. Aflând de înșelătorie, împăratul supărat trimite a fiului soră pentru a fi ajutat. Oscar, sunt Otilia, sora ta mai mare. Ai fost înșelat de frații Zandar. Acesta nu este drumul corect. Am venit să te conduc acasă. Sora mea bună și blândă, dar de la acest drum nu mă voi abate, dar am cu siguranță voi ajunge la castel. De ce pe calea accesibilă nu vrei să mergi? Această cale mi-a fost destinată, dar frații ei nu vor izbuti să mă ajungă. Dacă tu așa îți dorești, eu nu mă voi împotrivi. Permitem totuși să te însoțesc, că tare mult îmi doresc ca cei răufăcători să piară. De 7 ani întregi, sora noastră este captivă într-un corp fără de stăpânire. Doar numele tău îl rostește. Atunci arată în calea, vă voi salva fără ezitare. E chiar aici, de pe această broncuță, nu s-a mai mișcat. Ea vorbește doar cu mine, nu primește ajutor de la nimeni altcineva. Oscar, trebuie să învingi demonul. Tu ești singurul care poate să facă acest lucru. Cu talismanul primit de la Sfânta Duminică, trebuie să-i străpuni în inimă. Încercând să îl comprime pe demonul ce o controla, s-au luptat 3 zile pline, Oscar purtând glorie. Măi, ce avem noi aici? O familie fericită, dar oare pentru cât timp? Dacă vrei să-ți mai ajungi aceste două ființe dragi, trebuie să ne urmezi. Următorul tău pas va fi definitiv. Se pare că ne întâlnim din nou. Ne-am mai întâlnit până acum? Cine ești? Ei bine, tu nu știi, dar eu sunt cea care te-a lângă părinții tăi. Și se pare că ai reușit să te întorci în această lume, dar din păcate nu vei mai ieși de aici.
Am ajuns. Am ajuns la ultima ta probă. Trebuie să alegi unul dintre cele 3 drumuri. Lasă-ți inima să aleagă drumul corect. And where down we go, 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 go. Oh, where down we go, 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 go. So where down we go, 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 way down we go. Hei! Cine ești? Eu sunt Oscar, dar tu cine ești? Eu sunt Sofia. Stau în acest copac de 7 ani și aștept să vină un prinț să mă găsească. Doar așa puterile mele vor reveni și voi putea opri familia Zandar. Tu cum ai reușit să scapi? M-a găsit prințul, iar puterile mele magice au revenit. Tu nu mă vei mai putea opri și vei deveni o stană de piatră. But I can't help it. I'm falling for you. Ajungi la împărăție, lumea toată îi aștepta, pregătiți ca tot să fie parte din povestea sa. După mult timp separați, destinul i-a reunit, căci soarta le-a construit drumurile împreunați. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes? Se cunună roaba lui Dumnezeu Sofia cu robul lui Dumnezeu Oscar, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul lui Dumnezeu Oscar cu roaba lui Dumnezeu Sofia, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Oscar, o iei drept soție pe Sofia? Da. Sofia, îl iei pe Oscar drept soț? Da. Shots of patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Mă declar soț și soție. O să vă mireasă. I wanna marry you. Hai! Oh no! Ring, let the choir bells sing like Hai! so what Trei! if we wake up and you wanna Gata! wake up, that's cool. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. Și-a urmat o nuntă mare, fără de asemănare, unde toți au petrecut așa cum nu s-a mai văzut. I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just când luminile toate se sting și mii de artificii se aprind, mâinile noastre încet se cuprind, iar tu ești cea mai frumoasă. Fericire în ochii tăi citesc, amintiri cu primul te iubesc.
Pentru noi visele se împlinesc. E seara noastră, azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Te voi iubi și cu tine voi sta pentru totdeauna. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Ne vom iubi și împreună vom sta amândoi 10 vieți și ceva. Bun venit, de-o viață te aștept. Fără tine eram incomplet. Tu și eu, tabloul perfect. Azi e ziua noastră. Prea banal, poate-ți suna clișeu. Jur să fiu lângă tine mereu, împreună pe viață. Dulce pedeapsă să fim amândoi la Who you think you're talking to? I spent time alone long before me. These days looking like a dream since I've been on the road. Seeing shit I've never seen before and still there's no place like home. Spending all my days on the west side now. It don't feel the same on the other side now. Young niggas switching up the program now. Trying to fit to know with my own hands right now. I'm tired of doing the research to me. I've been on it since I was this young. Bet you never wanna go so far, get your blood knocking it too. Got my top on a floaty bullshit and I hate it. Who you think you're talking to? I've been working way too hard, I let you feel that way. Now I feel I'm done with this bullshit, man, I need your food. And I'm missing my own mind, I create my own blood. Spending all my days on the west side now. It don't feel the same on the other side now. Young niggas switching up the program right now. Trying to put some love in my own hands right now. I ain't making some bitches out just to win out. Trying to pass me in and out of being with the Syria. Where the fuck was shit when I was broken? I needed help. N-am să te las să izbutești. Haide, mă! N-am să te las să izbutești. Nici cu 1000... Este chiar... Hai. Parenting skills right here. Doamna profesoară, dacă mă vedeți, să știți că am învățat chestia asta și o să o învăț mai bine decât pe aia. Mă trebuie de la oră. Da, mai bine. Ziceți ceva? Vă filmez, nu de alta.
Fuck! Hai, mă! Ce? Lasă oricum, mă. Nu, că nu e pentru mine. Gata, eu știu. Păi nu cred că mai e nevoie. Hai mă, lasă! Și în întuneric era peste fața adâncului și Duhul lui Dumnezeu se mișca peste întinderea apelor. Bravo.